ce face? Nu mai pot emoționat. Wow! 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 Este extraordinar! Deci este... Wow! Și este aici! Bă! Wow! Bă, trebuie să mă lăsați, dacă să mă dezmeticesc, că eu sunt fier. Vă rog frumos, deci eu sunt... N-am văzut în viața mea așa ceva. Wow! Wow! Este extraordinar! Bun, puteți doar un pic ca să încep și eu, că trebuie să stau